Bă, vere. Chiar îmi pare rău de ăștia de la Blizzard. De ce? Că... Am pierdut bomba. Nasol. Că ăștia, indiferent ce fac, în ultima vreme, ăștia jucătorii se dă vina pe ei, comunitatea. Deci, indiferent ce fac, au greșit cu World of Draenor. Deci dacă își cereau scuze, gen we're sorry, very sorry, extremely sorry, o să zicea, bă, ce nașpa sunt ăștia, că nu știu ce. Acum a zis, ete, noi am greșit, comunitatea greșește și acum... Tu-ți Diego, mati. Și acum așa zic, pă, cum să greșim noi? Cine, Blizzard? Comunitatea vreau să zic. Păi, da. Sau au ascultat de comunitate. Adică, când într-o comunitate ai atât de mare, gen... Pentru Dumnezeu, sunt 11 milioane de oameni. E de ajuns puțină propagandă și câteva comentarii spuse relativ aiurea cu dublu înțeles și poate să facă dita mai revoluția. Adică uite-te în Franța. Nu-i nimic nou sub soare. Ar trebui să zică ceva de genul și you know what, fuck you. Facem doar ce vrem noi. Pentru că până la urmă ei sunt game developeri, nu noi. Bă, dar gândește-te la următoarea chestie. Mamă, Diego, Paștelui Moti. Făcură double pick în B. Double what? Ce vreau să zic că... Vezi că sunt foarte mulți acolo, în A. Nu se cere să te duci. Auzi? Nu. Ia uite unul în dreapta ta, bă. Uite. Nu știu cât de interesați sunt ei sau ce fac ei așa, că e o chestie internă. Cum e Da, internă? Adică ei nu discută cu exteriorul care e ideea principală, că e ci că au zis, bă, am avut o idee bună cu garnizoanele, cu garrisonurile și abia pe la jumatea expansiunii, când deja ne apucasem de Legion, ne-am dat seama că a ieșit prost. Și au recunoscut chestia asta. Dar acum, ăștia zic, noi care suntem o mână de oameni, să zicem un număr 100, îți spunem că lumea nu știe cum e să faci un joc. No, you Și don't acum- say, mate, you don't fucking Și say. acum ăștia se știi că, păi stai că, uite, ne insultă pe noi toți, care e adevărat că ei nu știu cum să facă un joc. Dar e adevărat că e și unul, doi care poate să dea, cum să zic, Sfaturi un feedback, bune, da. Da, ceva, păi ar trebui să facă un următor. Și acum ăștia îi atacă pe ăștia, bă, stai că, adică tu ne faci pe noi toți că nu știu să face jocuri, dar mai sunt ăștia buni aici. Și într-un fel se numește chestia asta cherry picking, adică Asculți doar de... alegi Cherry, niște exact. fragmente, alegi de niște fragmente doar ca să ai tu dreptate, știi? Gen, hai să Ideea zicem e dacă următor. sunt... Ar trebui să nu mai lasă gen pe toată lumea să facă feedback. Doar dacă îndeplinești anumite condiții, you know? Adică ok, Ar și pe trebui, dar trebuie... până la urmă zice, bă, stai care sunt condițiile. Doar alea care le convin lor, ceva de genul ăsta. Și atunci iar comentează ăștia. Mamă, îl urăsc pe ăla, fătu spași. Că până la urmă au dreptate. Lumea nu știe cum e să lucrezi într-o companie. Păi nu știe și de ce mai ascultă, asta e ideea. Gen, să asculte preferențial, să asculte... Păi asta fac, ascultă și preferențial, dar n-ascultă cu, hai să zicem, 10% ascultă din feedback-ul jucătorilor. Zic așa, un procent mic. Că până la urmă sunt ăștia de marketing sau președinții care vor banii propriu zis. Deci hai să zicem, poate interesează jocul, poate nu interesează jocul. Și zic, bă, ca să ne ținem de un model pe un termen lung, trebuie să facem chestia asta. Deci ei dacă vor să facă o expansiune pe an, trebuie să se apuce de acea expansiune. Acum un an Să jumătate. facă. Că să zicem că poate durează 2 ani să faci o expansiune. Face Diego! Așa. Înseamnă că tot trebuie să o faci cu un an înainte. Deci nici n-ai mai eliberat bine expansiunea asta, că deja te-ai apucat de următoarea. Și acum ce faci? Ai greșit cu expansiunea asta? Ai două opțiuni.
Ori să mai tragi de timp să-ți repare expansiunea asta și să întârzi următoarea expansiune, să o aducem de Mamă, la 2 ani băi, development-ul. deci jur Ce? că e imposibil să mă concentrez mai multe părți deodată. Continuă. Lasă-mă că murim acea mare lucru. Sau să continui cu expansiunea și să te rogi că o să iasă bine. Că nu poți să-i zici șefului tău ăla care vrea bani. Bine, nu vrea să zic neapărat șefului tău, dar... Așa că stai că întârziam încă un an cu vânzările ca să reparăm chestia asta. Nu-i convine. Cam asta înseamnă să lucrezi într-o companie. Mhm. Cum naiba ratai molotovul ăla, nu știu. Fac eu, Diego. Mamă, cum omor asta. Că e partea asta de marketing, reclame, shareholder, nu știu cum să-i zic. Ăștia acționarii. Care mișto. Knife. Mhm. Care zic, ete, hai, mai repede că ne vrem banii. Normal. După aceea sunt Asta developerii care înseamnă pot să să... zic că sunt pasionați de joc și vor să facă bine, dar trebuie să facă și repede, că o expansiune pe an e mult. Știu. Vrei și conținut mult, vrei să iasă și bine din prima și mai vrei și mai ăștia mai vor și o dată pe an, ceva de genul. Mi-aș picioarele făcut ăla, ești ăla gay weapon, tot și o chestie, cum îl cheamă. Mamă, că l-am murit pe asta prin ușă, Vezi că sunt... A, pula. nu mai trebuie. Ia, stai. Na, nu e Diego, Oasis, doamne. Salvă-te vieții. John Longballs! Și acum tu trebuie să stai să citești prin forumuri, hai să zicem. Nu știu câte pagini în care zice ce nașpa te ieși ție produsul, ca să găsești abia, cum să zic, 1% sau mai puțin de Exact. 1% feedback bun. exact, care poate să fie bine formulat, adică să înțelegi despre ce vorba. Da, care să aibă sens, actual. Exact, da. Bă, asta e problema, uite, așa se poate rezolva, sau ceva de genul ăsta. Că așa zic, nu îmi plac garnizoanele că stau degeaba acolo în garnizoană. Asta ar fi feedback. Și ok, hai să zic, merge. Dar până la urmă, ca să iasă din garnizoană, ce vrea ăla? Vrea să joace PvP? Nu. Vrea să joace arene? Nu. Vrea să Și joace... atunci se rahat vrea. Da. Exact, exact. E exact ca cuvântul ăla în engleză. Whining, când te Exact. plângi de ceva, fără să oferi o soluție. Ceva de genul. Și ăștia au comentat, uite, și greșeala noastră, e și greșeala lor. Și ăștia când au auzit că e și greșeala lor, oh, nu merge, nu. Nu se Stai. vede. Hai că stai că eu dau bani pe expansiunea. Atât a fost singurul nașpa că a fost preț de expansiune, dar nu era expansiune. N-au adăugat atât de mult încât să zici că e expansiune. Mi s-a părut așa, două patch-uri mai mari. Veni și la prasă. Cilul ăla cu Marco. John Longballs.
Pe mine încă mă amuză numele tipului. Acum nici ei nu pot să renunțe la comunicarea cu publicul, că e nasol. Păi au nevoie de feedback să știe dacă... Adică dacă nu le mai ia nimeni jocul... Măcar să mai păstrezi iluzia că le pasă de părerea lor. Chiar dacă mă ascultă deloc. Știi? Da, Din mers în cap. easy. Ce acum că sunt ăștia care iau, sunt așa în fața ta pe acolo. Sunt Ai doi. acolo? Da. Yes? Nu ies. Unul se duce spre baza noastră și unul e pe acolo. E într-o aerisire din asta. Se uită spre tine, iese, scoate capul. E sus, dreapta sus. Alex, nu 7. Dreapta, așa, așa. Și Și celălalt? vine unul spre tine, e în baza noastră. Bă, Alex, Se duce spre B. Se uită spre B, e în baza noastră. Dacă te duci în direcția aia, așa în față, s-ar putea să ieși în calea lui. Deci el e la stânga ta acum. Mergi. Și undeva pe acolo, la stânga. Pune repede la B, pune... A, nu mai pune. Se dus, e pe partea aia altă acum. Nu, mă. Așa. Să mor tu că-mi dau kill. Sunt top fragărul și... Ce spuneam? Cam așa e și în WoW, nu? Cam așa e toate comunitățile. Get wrecked, faggot. Mama ta de clar. În sfârșit încă un kill pentru numele lui Dumnezeu. Mai vrei armă? Bă, Nu. Deschise ușa și ieși unul. Nu apucă să dau cu nada de ei. Vezi că vine unul din A. O să vă vine pe la spate. Doamne, cum ce naiba a făcut reacția aia de retai?